Deșteptarea cu Vlad, George și Luca la Europa FM. Bună dimineața, cum s-a viralizat gluma aia de cazarmă, cred că de la Giurgiu, de la poliția din Giurgiu. Ați auzit cu cererea de porc? Da. Bun, deci acum e... Îmi place scriitura, formularea. Păi este cazarmă. Adresarea. Da. Adevărul că noilor colegi, când vin noi colegi într-o organizație, li se pot face foarte multe glume și farse. Noi aici la Europa FM suntem foarte serioși, n-am făcut nicio farsă niciodată. E adevărat că presupun. Da, nu mi-aduc aminte. Ba da, am mai făcut. Băi, am găsit pagini de Facebook deschise, am făcut eu. Hai mă, că astea nu sunt... Astea sunt puerile, nu. Asta e atenție. În televiziune se fac farse serioase, cu axul optic. Cu găleata de axul optic. Cum e axul optic? Axul optic este o descriere virtuală a direcției în care filmezi. Adică dacă te uiți pe obiectiv, dacă eu mă uit înspre Luca, să zicem, ăsta este axul optic de la mine la Luca. Așa. În stânga ești tu, în dreapta, în momentul ăsta, nu e nimeni. Și așa. Ideea este să ai grijă cum filmezi, astfel încât să nu ai sărituri peste axul optic, ca să nu sară imaginea pe ecran. E o chestie elementară care așa. Dar noilor colegi li se puteau face astfel de farse. Când veneau și se duceau la prima lor filmare din viața lor, șeful de producție le spunea: ți-ai luat casetă pe vremea aia, sau mă rog, camera, și da. Ți-ai luat toate notițele? Da. Ai documentarea făcută? Da. Ax optic ai luat de la magazie? Cum ax optic? Nu ax optic cum? Păi fără ax optic cum crezi că poți să filmezi? Fă un referat. Vă rog că ai ax optic, că ți se alocă ax optic. Nu. Scrie. Referat. Vă rog să eliberați ax optic. Nu cred. În vederea filmării. Și-au scris? Ba da. Da. Și recordul a fost un sărac, un băiat care a luat 8 semnături de la 8 departamente diferite. Era exasperat. Zice, dar nu mai pot, așa e de fiecare dată, în fiecare zi. Așa e, treabă serioasă la televiziune, mai ales la știri. Dacă n-ai ax optic, nu poți să filmezi. Mai exista caseta de exterior, caseta de interior. Bă, ce oameni sunt, ce răi sunteți. Mergeai și erai oprit pe stradă, cineva care voia să dea și el o declarație. Neapărat. Și atunci răspunsul era: îmi pare rău, nu avem decât casete de interior, că mergem să filmăm în interior. Nu avem casete de exterior azi la noi, deci... Dar venim mâine și dacă tot aici vă găsim, luăm caseta de exterior. Dar asta măcar demonstrează cât de unită e organizația respectivă, știi? Da, pentru așa, că este, un grup de oameni care să se sincronizeze pentru astfel de farsă, nu e puțin lucru. Da, da. Dacă aveți, mă rog, dacă aveți și voi farse pe care le-ați făcut colegilor, noilor colegi, puteți să ne spuneți pe scurt pe WhatsApp la 0728 3132. Nu știu dacă se pot face în orice colectiv, dar în unele colective merge. Și sunt super fani și de obicei omul respectiv devine pentru scurt timp erou colectivității, e compătimit. E ușor pentru că ăștia care sunt noi, ei săraci, ei vor să învețe repede, nu prea pun întrebări multe, adică nu se opun. Nu se zbat. Dacă îi zici să facă ceva, el săracul face, că crede că așa se face. Zine cu polițistul ce a făcut. Cu polițistul așa, deci în Giurgiu, un polițist nu chiar așa nou în organizație, 4 ani. Da, mă rog, așa, poate nou. E nevoie de mai mult timp. Da, mă rog. Deci așa. Un polițist a fost convins de colegi să facă un raport de alocare a unui porc de Crăciun. Și a trimis săracul referat la șefi, dar întocmit după toate regulile. Și a cerut porc? Da, este așa. Și a apărut facsimilul. Cu tot, cu România, Ministerul Afacerilor Interne, Inspectoratul Județean de Poliție Giurgiu, Serviciul Rutier, nu e, nu știu ce ceva, e, da. Nesecret, scrie în dreapta, adică nu e raport secret, și după care este loc de semnătură. Aprob, șef Serviciul Rutier, comisar șef de poliție, Tache Mihai, că se pune acolo toate rubricile ca să fie semnat. Și dedesubt, raport din data de 19.11.2021. Deci e recent. Recent. Trebuie să vină porcul. Am onoarea să expun următoarele, scrie acest agent. Vă rog să aprobați repartizarea unui porc de Crăciun conform ordonanței numărul 114/2018 din data de 17.11.2021. Adică aici n-am înțeles care e treaba, dar mă rog, probabil că el, începând din data de 17, era gata să primească porcul repartizat. După care, având în vedere că am o vechime de 4 ani la Serviciul Rutier Giurgiu, aș dori să aibă greutatea de jur de 160 de kilograme. Bine că nu era mai vechi acolo. Exact. Cinchiere monumentală. Da, față de cele expuse, rog, dispuneți. Semnătura și așa mai departe. Mamă, ce-mi place asta. Față de cele expuse, rog dispuneți. Da. Să trăiți. Deci, băi, de asta, având în vedere că am o vechime de 4 ani la Serviciul Rutier Giurgiu, aș dori să aibă greutatea în jur de 160 de kilograme. Adică, cum ar veni, sunt 40 de kg
La anul vechime. La anul de vechime. Bun, acum sigur, în poliție se calculează vechimea altfel. Noi știm asta. 4 ani stă o viață. Da. Deci și porcii cresc altfel cu polițiști. Ei cresc în loc. Mamă, dar ce frumos i-au făcut-o colegii. Da. Bă, tu știi că la fiecare an vechime aici avem 40 de kg de porc în viu. Da, în viu. Deci tu ești mai, ai 4 ani, ești mai, dar 160 de kg poți să speri. E ceva frumos. Frumos, da? Dacă s-ar face asta la Europa FM, vă dați seama ce porc ar trebui să cer eu? Da, îți dai seama, da? Deja toți, mă rog. Poliția Giurgiu, băi, oamenii ăștia n-au umor. Poliția Giurgiu a anunțat ulterior, mă rog, G4 Media publică acest facsimil și a luat și declarații și, mă rog, Poliția Giurgiu a anunțat ulterior că a început o anchetă pentru, citez, stabilirea circumstanțelor și a măsurilor care se impun. Haideți, mă, că a fost o farsă, serios. S-a fost foarte tare. Da, s-a supărat domnul director, da. Asta e. Și... dacă aveți farse pentru colegi, dați-ne și nouă mesaje, audio poate, la 0728-111-222. Asta mi-aduce aminte de o farsă pe care o făcut-o, n-are legătură cu colegii, niște prieteni. Eram în drum spre Spania și eu dorm în avion, mult. Și am ațipit, m-am trezit la un dat, eram Chiaun și unul dintre prieteni avea un dicționar de la de expresii, cuvinte și nu știu ce. Și zic, băi, când ajungem acolo, am o poftă, trebuie să bem oare ăștia la în Spania, la Madrid, au vin fiert? Și trebuie să aibă, că peste tot, e mai friguț. Și am întrebat eu, zic, zi-mi și mie câteva cuvinte cât să mă descurc acolo și atât. Și am ațipit la loc. Am plecat, am mers la Madrid, m-au lăsat în pace. Seara, am ajuns seara să mâncăm ceva. Am comandat de mâncare și la final zic, băieți, moment, e momentul meu, am zis că eu fac cinste. Și m-am întors pe ospătar și zic, una carafa de vin o fiertă, por favor. Da, am trimit un amic un mesaj, un fost coleg de la antenă, zice... Mai am și acum axul optică sau ce? Da. Nu, zice, amintește-ți cum l-am trimis pe, mă rog, să zic, pe Cosmin, să zicem. L-am trimis pe Cosmin la Oancea, Oancea era directorul general, să-și ia casă în Cartierul Francez, că ne-a dat mie și lui Zaharescu. Păi dacă se împart casă în Cartierul Francez, ce? Eu de ce să nu primesc? Deșteptarea cu Vlad, George și Luca la Europa FM.